Bun găsit tuturor, sunt Alex Mihei și în această frumoasă după-amiază de marți v-am pregătit o surpriză de excepție, pentru că am aici alături de mine o invitată extrem de simpatică și totodată o prietenă a emisiunii noastre, care ne va spune lucruri picante și totodată ne va spune ce s-a mai întâmplat nou în viața ei. Nu-i așa, Bia? Da, Bianca Ruscă, de aia este vorba. Bună, Bia, îți spun bună. Și bine ai revenit la noi, pentru bine că nu, a trecut o perioadă de când nu ne-am mai văzut. Spectatorii, mă bucur nespus de mult că sunt la voi în emisiune. Este foarte cald, dacă tot vorbești de picant, toată lumea se plânge că e cald pentru că nu funcționează un aer condiționat. Nu, de la picantul de acolo. Crezi tu? S-ar putea să fie și mai picant. Serios? Unde alta, da. Aole. Poate că ți-e dor de Cornelia, că erai obișnuită să vorbești de fel, vorbeai cu Cornelia. Îmi face plăcere, stau lângă un băiat frumos. Uite că faci... Să rămână, mulțumesc, să știi că complimentul este reciproc. Chiar noi n-am făcut niciodată, n-am colaborat. N-am niciodată făcut o emisiune. Nu-i prea târziu, chiar, uite. Chiar ne gândeam înainte să intrăm în acest live să... Că mă întrebai ce nume să punem noi emisiunii. Hai să-i punem un nume. Cum să numească? Ceai cu Bianca și cu Alex Mihei. La ceai cu Bianca și cu Alex Mihei. E o idee, e o variantă de luat în calcul, cine știe, poate pe viitor se va naște un proiect frumos din toată asta. Până una alta, spune-mi tu, Bia, ce mai faci tu, cum mai ești, cu ce te mai lauzi și ce mai este nou în viața ta? Cu ce să mă laud? Nu mă laud cu absolut nimic, că eu sunt o tipă modestă, nu mă laud cu nimic. Te-am pus la încercare. Totul este frumos, da. Tocmai am venit de la Satu Mare. Acolo încă ai petrecut... sunt un pic așa ardeleancă, știi, mă mișc okay. Așa mai greuț, până mi-intru în ritm, o să trebuiască iară să plec, pentru că am început cu evenimente, cu petreceri, cu de toate și uite, încerc să mă regăsesc și colo și colo. Am fost plecată și prin țară, pe la prieteni, pe la neamuri, cu familia, știi? Se înțeleg chestii că, de astea mă se înțeleg că de când s-au mai ridicat din aceste restricții, cumva și activitatea a început să fie una tot mai mare, nu? Adică îți era dor cumva de această agitație, nu? Cred că ți-a lipsit cumva. Da, îmi era dor și oarecum am și uitat agitația asta. Nu mai știe cum nu e. Nu mai știu eu cum e cu agitația, dar repede mă mobilizez ca să fiu în rândul lumii, domnule, că așa e normal. Da. Că trebuie. Că trebuie. Trebuie și na. Trebuie să alergăm întotdeauna. Și dacă nu trebuie, facem. Și dacă nu trebuie, facem să trebuie. Vorba aia, și da. Munții. Cum ai petrecut de sărbători? Ce ai făcut de sărbători? A fost foarte frumos. În familie, m-am simțit extrem de bine, am gătit, am mâncat, am fost la biserică cu coșul, m-am bucurat așa, știi, spiritual. A, ești o persoană care ține la tradiții, îți place să ții la tradiții, la obiceiuri, să le respecti? Da. Păi dacă tot am fost plecată la ai mei, normal că trebuie să țin de tradiții. Poate eu visam discotecă, dar ce să faci acum? Dacă e Paștele, e Paștele. Discotecă avem timp și de distracții. E, încă nu s-au deschis, dar uite, îți este dor bănuiesc. Deschideți discotecile! Deci la toate fetele au treaba asta că, într-adevăr, s-au ridicat restricțiile. Acum putem să stăm noaptea până târziu, nu ne mai împiedică nimeni să facem asta. În schimb, localurile și discotecile, așa cum spuneai, au rămas în continuare închise. Da, și toată lumea se plânge, băi, cât de dor îmi este mie să dansez într-o discotecă, cât de dor îmi este să merg într-un club să mă distrez, să fiu cu prieteni. Cumva și eu pot să spun că am sentimentul acesta, deși nu sunt o persoană care... Eu mă duc de 3-4 ori pe an în club, ca să ne înțelegem, adică număr pe degete. Am citit undeva, Bia, că ți-ai renovat apartamentul. Da, mi-am căsat toate cele... Sunt foarte, foarte curios să spui cum arată apartamentul Biancăi Rus. Păi uite, dacă te uiți un pic la mine, cum sunt îmbrăcată... Păi exact, exact la asta, da. Să știi că m-am asortat cu apartamentul. Aoleu. Adică, da, e totul pe alb. E frumos, mi-am luat un cuptor electrocasnice de astea, cuptor cu microunde, aragaz, pe bej, pe... Deci nu știu, mi-am făcut așa, exact după bunul meu plac, dar am și o pată de culoare. Un care carmin. Este? Carmin. Nu știu ce culoare este, îmi cer scuze. Nu știi? Nu. Eu aș fi spus, dacă m-ai fi pus să ghicesc, aș fi spus că e ceva roz. Nu știu de ce. M-aș fi gândit la roz, la culoarea roz. Da, uite, deci dacă mă uit un pic în spate, voi aveți cu roșu. Da. Dar dacă închidem un pic imaginea, o să devină carmin. Adică este un roșu mai... Mai închis. Ah, ok, am înțeles. Deci asta este culoarea pe care... Așa ți-ai dorit tu, ți-ai făcut-o după, exact. După bunul plac, după... Exact. Am înțeles. Ce planuri are Bianca Rus pentru această vară? Unde vrei tu să pleci? În Egipt, la mare, în multe spectacole,
în țară, peste tot la noi. Vreau să vizitez absolut tot ce e de vizitat. Vreau să să-mi continui activitățile pe care nu o să le abandonez. Chiar dacă a fost pandemie, am început niște lucruri noi pe care nu vreau să le abandonez. Am niște melodii în lucru pe care vreau să le aduc în atenția publicului. Și sunt mai multe. Ai mai multe planuri, mai să înțeleg. Mai multe de făcut, da. Și pe plan personal, dar și pe plan profesional. Profesional. Profesional mai mult. Mai mult. Măi, Bia, că tot te întreb, eu te întrebam, ce mai pro nou în viața ta? Cum te-ai distrat în sărbătorile pascale? Ce vrei să faci vara asta? Dar eu tot aștept să-mi spui ceva, că uite, e o chestie pe care o întreabă inclusiv oamenii în comentarii. Și știi ce? Poți să ghicești. De la Bia, oamenii poți mei. Poți să ghicești ce? Uite, citim și câteva comentarii. Zic. Superbă invitata ta, Alex, spune Daniela Balaci. Mulțumesc, și Daniela. Este o întrebare care vine din partea lui Preda Traian. Așa. Îl știi cumva? Poate este da, o întrebare poate care, nu. Uite, chiar îmi venise și mie. Și acum mă folosesc de ce am întrebat oamenii ca să mă scuz cumva. Cum stai cu dragostea, Bia? Cu dragostea stau extraordinar de bine. Sunt foarte curtată. Am fost și sunt și voi fi. Și dacă ceva serios va fi în viața mea, serios de căsătorii, de alte alea, copii, așa, o să aflați și voi, logic. A, deci și voi. Ești dispusă, ești dispusă să faci pasul ăsta mare, nu? Păi eu am o vorbă. Dacă nu iese din prima, iese din a doua, din a treia. A, asta înseamnă, dacă spui asta, înseamnă că ai răbdare. Ești o persoană care are răbdare, nu? Las așa. A, ok. E vorba de o persoană care e din showbiz românesc, cumva? Nu vreau să discut. E ceva între, e pe acolo? Adică e în direcția aia? Măcar atât dacă ne spui. Nu spun absolut nimic. Mai citești acolo întrebări, bine, pentru că avem foarte multe în așteptare. Bine, bine, bine. Hai că întrebăm altceva atunci, până la urmă. Da, tot, întrebarea este tot cum stai cu dragostea. Oamenii, cu dragostea, bine, vă iubesc din suflet. Până dacă o lăsăm pe Bia să se mai gândească dacă ne dă sau nu un răspuns, sau dacă ne mai dă niște mici detalii, niște mici picanterii, te-ai încălzit un pic, nu? Da, este foarte cald. Să le spunem oamenilor să intre și pe site-ul wowbiz.ro, pentru că suntem live și acolo în aceste momente. Bia, ne-am dezvoltat acum, ne vedem peste tot, ne vedem atât pe Facebook. Le spunem oamenilor să nu plece nici de aici, pentru că suntem în continuare alături de ei și le citim toate comentariile, dar să intre și pe wowbiz.ro, acolo live, unde au pe news feed, pe prima pagină, au acolo live-ul în care pot intra și pot lăsa și acolo comentariile, dar să nu plece nici de aici. Până una alta, Bia, spui că nu vrei să dai mai multe detalii, nu? Momentan, ok. Uite, spune Preda Traian că are iubit, dar nu-l spune, că îl cunosc eu. Și dacă am un iubit sau dacă aș avea vreun iubit sau mai mulți iubiți, este alegerea mea dacă vreau să vorbesc despre, dacă nu vreau să vorbesc despre, dacă sunt plătită, dacă nu sunt plătită, să vorbesc despre asemenea chestii, da? Deci puteți să spuneți ce vreți din tot sufletul, vă răspund la toate întrebările, sunt aici suflet este, pentru suflet. Este mai sinceră ca niciodată în această normal. Ediție specială. Normal. Da, bine, întotdeauna ai fost o persoană sinceră și asumată și tocmai asta am și apreciat aici. Nu, eu dau cărțile pe față, eu nu sunt nici asumată, nici așa, eu dau cu cărțile pe față, mie îmi place adevărul. Nu, ești într-adevăr o persoană asumată, pentru că, uite, mi-aduc aminte că făceai acea ediție săptămânală împreună cu a noastră colegă Cornelia, în care discutam despre Bravo Ai Stil. Da. Și știam că le dădeam note pe fiecare, la fiecare gală. Apropo, da, de Bravo Ai Stil. Mi-e dor de note. Ți-e dor de note? Le văd, da, acolo. Ți le dau, dar nu aveam acum la ce să le folosim. La întrebări. La întrebări, dacă, da? Îmi place, vrei? Întrebarea sau, bine, dacă uite, nu-mi place eu întrebarea. Aduc, dacă răspund eu ți le aduc, sau dacă eu nu ți le aduc răspund. Și tu îmi dai note pentru întrebare, uite. Bun. Te rog. Aici, așa. Reacțiile, ca să nu te dezobișnuiești așa, cumva, ușurel, ca să ușurel, nu da, ți da, fi da. Fugit această, așa, da. Această plăcere de a da note, de a da calificative, de a da... Ador. Ador pentru cine este adorul ăsta? Pentru tine. Pentru mine este. Îți mulțumesc din normal, suflet. Normal. Și pentru voi. Și pentru oamenii care ne urmăresc. Bun. Dacă tot vorbeam de aparițiile televizate, de competiții, de Bravo Ai Stil, spune-ne, îți este dor? Îmi este dor de părțile frumoase din televiziune, de părțile frumoase ale colegilor mele, dar știi că pădure fără uscături nu există. Deci... au fost niște perioade și frumoase, dar și foarte triste, în care chiar am suferit tare, tare, tare mult. Și dacă ar fi să ai un regret, cel mai mare regret al tău, în ceea ce privește competiția Bravo Ai Stil Celebrities, care ar fi acela?
sunt leoaică de zodie, trec peste. Ștergem cu buretele, nu avem regrete, nu avem absolut nimic, trecem peste. Pe momente aprinzi și data viitoare adică o să fie mai bine. Am înțeles, adică cumva și înveți din propriile tale greșeli, ceea ce este foarte important. Da, pentru normal, că mă autocorectez tot timpul, normal. De exemplu, dacă te-aș întreba acum care a fost pentru tine cea mai antipatică persoană de la Bravo Ai Stil pe care ți-ai dorit pur și simplu să nu mai vezi în fața ochilor, ți-ai dorit să nu mai ai nicio legătură cu ea, nici să nu mai vezi. Care ar fi aceea? Știi, noi suntem cumva creați să fim și buni și răi. Dar eu nu pot să fiu atât de rea ca om încât să nu mai vreau să nu mai vreau să văd niciodată în fața ochilor o persoană. Nu, n-am cum să fiu atât de rea. Pot să spun că pe cine nu suport, pe cine nu cine nu-mi place, dar nu pot să fiu atât de dură. Bun, atunci hai să spunem cumva lucrurile astea, m-am gândit acum la un joc pe moment să-l facem, să dai câte o reacție pentru fiecare colegă pe care ai avut-o la Bravo Ai Stil, pentru general. Și stil vestimentar, comportament și așa mai departe. Uh-huh. Da? Hai să începem cu, o să rog și colegi din regie să mă ajute în cazul în care uit pe cineva. Uite, ca să combin un pic cu Survivor pentru că e mai proaspăt, o să spun Roxana Nemeș. Ia-mi bine. Oh, Roxana. Da. Ce trebuie să zic de ea? Să spui așa, părerea ta generală despre parcursul în competiție, cum v-ați înțeles voi, cum ați interacționat voi și să-i dai o... Măi, toate chestiile notă, astea, eu reacție. Le-am mai spus, voi aveți filmările cu mine, dar nu mi-am schimbat absolut cu nimic părerea. Nu, mă refer, dar uite, strict în relația cu tine atunci. Strict facem. În relația cu mine nu prea aș vrea să vorbesc, pentru că nu le-am cunoscut înainte pe fete. Înțelegi? Pe Roxana okay. Am cunoscut-o oarecum, dar nu am... Deci am avut doar niște divergențe foarte micuțe pe aici, pe acolo, dar nu am cunoscut-o înainte. La fel nici pe Juraz, nu i-am cunoscut înainte și eu nu... Și înainte când era colega ta, Cornelia, eu nu criticam, eu nu bârfeam. Da, corect, eu corect. Pur și simplu spuneam, măi, nu-mi place sacoul ăsta, că nu merge cu bustiera, nu-mi plac pantofii, deci exact ce nu-mi place mie. În rest, da, dar n-am ce să vorbesc despre ele ca și persoane, că au fost răutăcioase, da, că m-au bârfit, da, că mi-au râs pe la spate, da. Și nu vorbesc de una, vorbesc de toate. Dar așa cum spuneam mai devreme, tu ești o persoană care este întotdeauna dispusă să ierte. Adică tu ești dispusă să ierți, să treci peste. Nu ești genul care să țină niciodată ură. Pentru că te-am văzut ceva mai devreme, ai intrat și cu Andreea Tonciu la Teo și am văzut da. Că ați comentat niște lucruri, niște vorbe pe care le-ați auzit din partea altor colege, foste colege de la Bravo Ai Stil, care au fost spuse cumva destul de dur. Adică, de exemplu, uite, chiar am o declarație, dacă îmi permis să o citești. Este vorba despre Alexandra Ungureanu, care spune: din punctul meu de vedere, showbizul nu e același lucru cu a fi pe scenă. Au fost niște fete care rupeau topurile, dar nu a existat un motiv pentru chestia asta. Chicky Girls, de exemplu. Bia Rus, despre tine e vorba, are un loc bine meritat în showbiz, dar nu face meseria pe care trebuie să o facă. Ar fi bună de actriță de comedie. Astea au fost vorbele pe care le-a spus Alexandra Ungureanu. Foarte urâte vorbele pe care le-a spus ea. De ce? Vadă de unde au venit astea? Să-și vadă de treaba ei. Deci mă repet și în cealaltă emisiune și mă repet și de pe Facebook. Eu, draga mea, dacă vreau să mă fac actriță, mă fac actriță. Eu eram la Satu Mare, am primit foarte multe mesaje. Nici pe ea nu iubește toată lumea. Tu trebuie să-ți vezi bubele din capul tău, eu din capul meu și fiecare din capul lor. Deci nu ai cum să zici că eu o să mă fac actriță sau că eu nu am voce sau că eu mă îmbrac așa. Ca noroc cu stiliștii, uite, îți dau reversul. Ca noroc cu stiliștii, ca noroc cu managerii, ca noroc cu toată lumea care te ajută. Și poate într-o zi o să mă descopere și pe mine cineva cu muzica, cu... Nu? Bineînțeles. Dar te-ai gândit, o să ajung la nivelul ei. Apropo, că da, uite, de la ea știe poate... foarte bine să jongleze, că deja a învățat să jongleze cu muzica așa și așa și așa. Dar să jignești un om nu profesional nu-mi place. Da, adică nici eu nu pot să spun că am înțeles neapărat ce a vrut să spună, că mai degrabă aș vedea o actriță de comedie. N-am înțeles de unde a venit asta exact. Aici poate poți să dezvolți tu un pic sau poate... Eu dacă mă fac actriță de comedie, eu nu mă fac actriță la Teatrul Național, unde o să te duci tu eventual. Eu îmi cumpăr teatrul meu și îmi văd de treaba mea, dragă. Deci nu vreau să mă enervez, că nu da, vreau. Apropo, te-ai gândit vreodată? Te-ai gândit vreodată să încerci și partea asta, actoriei? Da.
Da, eu am jucat în... Unchiul meu lucra, plăcut, unchiul meu lucra la teatru, în satul mare, știi? Și am jucat în vreo două piese de teatru. A fost foarte drăguță experiența cu scena, dar nu era teatru de comedie. Era teatru național din satul mare, da? Deci nici de cum nu mi se potrivește cu ceea ce a zis colega mea, răutatea de colega mea. Bine, hai să spunem acum că poate nu a fost cea mai urâtă sau dură declarație, pentru că poate a fost foarte urâtă. Poate a spus, na, comedie în sensul în care ești o persoană amuzantă. Și dacă care mă se face făcea plăcută. Doar actriță, nu de comedie, nu de absolut nimic, doar actriță, așa, nu mi-a căzut bine mesajul ei. Pur și simplu am mai zis că nu mă îmbrac bine, că nu am voce, că tralala, ea nici măcar n-a fost la un spectacol de-al meu ca să-și dea seama dacă am voce, dacă nu am voce. Nici măcar nu a venit la mine în dressing ca să vadă dacă am hăinuțe, dacă n-am hăinuțe, n-am ieșit la o cafea să mă vadă cum mă îmbrac într-o cafenea sau un... Deci nu are de unde să știe. Ceea ce am vrut eu să arăt la Bravo iStyle este problema mea, strict problema mea. Este un show, mi-am făcut show cum am știut eu mai bine și îl fac în continuare, dacă e cazul. Bine, asta nu până e chestie de actorie. Da, corect. Până la urmă acolo nici nu era vorba de abilități în muzică. Normal. Nu conta chestia asta neapărat. Chiar dar, nu conta dar deloc. Dar tu, de exemplu, ai fost la vreun spectacol de-al ei? Da, am fost la un spectacol și de-al ei. Și cum te-ai simțit? Cum ți-a plăcut? O văd ca pe o persoană foarte arogantă. Foarte arogantă. Și pe scenă o văd la fel. Da, deci are acest stil care cumva... Adică nu, da. Stilurile voastre nu se îmbină. Deci nu știu dacă e corect cuvântul pe care l-am spus. Arogantă, răutăcioasă, urâțică. Deci toate chestiile astea la un loc. Așa o văd eu pe ea. Bun. Și nu numai eu, și oamenii de acasă, pentru că pe pagina aia de Bravo iStyle sunt o grămadă de mesaje. Da, sunt conștient care și au sunt rămas convins. Și vor rămâne acolo. Bineînțeles. Și e cumva corectă treaba că nimeni nu poate fi plăcut de toată lumea. Nici eu, nici tu. Adică fiecare persoană, îți dai seama, și are haterii, vorba aceea. Da. Și ca să, uite, să fie ultima întrebare din Bravo iStyle. Cine a fost pentru tine persoana care, dacă tot vorbim acum de abilități muzicale și o dăm cumva într-o latură care nu are neapărat legătură cu Bravo iStyle, cine a fost persoana care are cea mai bună voce, de exemplu? Uite, dacă spun Theo Rose. Scuză-mă, m-a luat peisajul. A trecut cineva pe aici. Un personaj extrem de important. Da, un dacă personaj. Tot vorbeam despre Bravo nu m-am ridicat era. Și eu în picioare, să vedem dacă de sunt cine, bine cine îmbrăcată. Era Bia? Dacă ești cine, bine cine îmbrăcat. Este Bia? Sunt fana lui de mică. Voi știți. Era... Voi știți cine mă critică pe mine cel mai dur. Preferatul meu. Da, domnul Cătălin Botezatu m-a luat așa cu peisajul și am trimis 2-3 pupi. Ce mesaj ai avea tu pentru Cătălin Botezatu și pentru ceilalți jurați din Bravo iStyle? Păi uite, pentru domnul Cătălin Botezatu sunt fana lui de mică, îl admir, da. Este feblețea mea, este Doamne, deci nu... Când zici numele ăsta, Cătălin Botezatu, e ceva sonor. Sună ceva profi așa, ceva, da, nu? Da, da, și da. Iar pentru restul juraților, chiar vreau să-i spun doamnei Ralu că să-mi dea și mie o borsetă de aia cum poartă ea de firmă. Așa e, domnul Moris, jos pălăria, să o susțineți în continuare pe Alexandra Ungureanu. Uite că a câștigat și Bravo, iStyle, pupii de la Bia. Ce calificative ai avea, uite, pentru ei măcar, să dai niște reacții? Care cu siguranță, la cum ai vorbit, sunt pozitive. Like. E da. Cumva un super like, de fapt. Da, sper să nu cadă like-ul. La cât de frumos ai vorbit despre ei, nu poate să fie vorba decât de un super like. Normal. Chiar înspre ador. Normal. Și ca să revenim la întrebare, care a fost persoana de la Bravo iStyle care, din punctul tău de vedere, spui că ea ar avea vocea cea mai bună? Eu am un nume în cap acum, nu știu. Vocea cea mai bună. Sunt mai multe voci acolo. Și Andreea Tonciu a făcut o melodie și eu am melodii. Și Oana Radu are melodii și Theo Rose are melodii. Și Alexandra are melodii. Deci eu consider că emisiunea n-a fost de muzică absolut deloc. Da, n-are nicio treabă. Da. Iar ceea ce a vrut fiecare să prezinte în emisiune nu a fost de muzică, pentru că și eu puteam să investesc două, trei melodii să mi le prezint acolo și să merg gen, eu sunt cântăreață, eu sunt cântăreață, eu sunt cântăreață. Nu!
Adică acolo spui că fost... unele persoane au făcut treaba asta, da, adică a fost cumva și o rampă de lansare bună, da. Sau posibilitate de a-și face reclamă, de a se promova mai ușor, nu? Exact. Ok. Dar dacă ar fi să spunem, uite, dacă ai avea de ales între Andreea Tonciu, Oana Radu și Theo Rose. Așa. Care este, din punctul tău de vedere, cea mai ok artistă? Andreea Tonciu, se știe! Nici nu te-ai gândit mult la asta, no. Nici nu. Și eu. Bine, și tu, bineînțeles. Eu sunt cea mai bună, cea mai frumoasă. Persoanele de față se exclud, nici nu are rost să mai spunem. Nu, nu se exclud, se includ. Se includ pe locul întâi, adică Andreea Tonciu ar fi undeva, ar cădea pe locul doi. Bineînțeles că tu ai fi înainte, nu? Doamne. Bun, și ca să trecem la... Ca să nu jignim pe nimeni. Și ca să, nu, că nici exact. Nu vrem să facem asta. Au fost pur și simplu niște întrebări, într-adevăr, și un pic mai picante, dar să... Na, să... Bine dispunem și oamenii de acasă și să nu dăm cu nimic rău în cineva. Așa-i. Noi, pentru că nu avem de ce să facem asta. Sunt oameni care au tot stat aici la noi pe canapea, am tot vorbit, am tot interacționat cu ei. Spune-mi, Bia, uite, m-am gândit la o întrebare pentru tine. Ce ai alege tu, dacă ar fi pe viitor, între următoarele proiecte? Bravo I Still, Survivor și Puterea Dragostei. La care dintre astea te-ai duce? E o întrebare grea? Vă văd că ai picat un pic pe... Da! Uite, e o întrebare care îmi place. E o întrebare care stă... Hai că ți-au plăcut toate întrebările. Îmi place Survivor. Îți place Survivor? Da. Și de cine îți mai place de la Survivor? Pentru că te-ai mai uitat în ultima perioadă. Oh, alo, s-au da, mai produs acolo un niște... preferat. Știi cine e? Eu cred că știu, dar te las pe tine să spui, că vreau să văd dacă ți-a rămas... Albert, îmi place de Albert. Deci sentimentele tale pentru Albert pentru au Albert, rămas... Pentru Albert, da, au rămas acolo și îmi place tare, tare mult că omul e acolo, e puternic și îmi place și că a ieșit Sorin. Îți place? Da. Îți pare bine? Da, îmi pare bine. Parcă știi s-a dus că, așa rău. Știi că dintre toți, dintre războinici, Albert este cel care a rămas. E singurul personaj care a rămas și care a fost de la bun început acolo în competiție. Se vede că performanțele lui încep să crească de la o ediție la alta. Adică da, cumva cred că și-a revenit. Tare, tare mult. E finuț, e ok ca și om. Parcă mă văd pe mine... Când eram ciufulită și jignită și, știi, de către toată lumea și îmi vedeam de treabă, știi, dar tot în picioare am rămas. Eu cred că știu de ce și-a revenit Albert. Pentru că îl susține pupii de la Bia. În primul și în primul rând ăsta, dar să nu uităm de acel articol. Și pentru că este un bun sportiv. Exact. Să invităm pe oameni să urmărească acel articol pe care colegii noștri de la wowbiz.ro l-au scris, în care... Bia i-a făcut acolo niște declarații frumoase lui Albert și sunt sigur că acele declarații au ajuns până în Republica Dominicană, până la Albert l-a auzit. Doamne, o să vii să-l aștepți la aeroport? Da, uite, ar fi o idee mișto să-l aștept la aeroport, să-i dau un pupi, așa să mă rugesc cu un ruj mai strident, să-i dau un pupi pe fățușcă și să-i zic, bravo, ești un învingător. Uite, promit, facem în felul următor, în momentul sportivul în care... Sportivul meu preferat. Eu o să aud, de undeva eu o să aud că nu o să vină Albert acasă. Când va fi să vină acasă și în momentul ăla eu o să te anunț și să știi să te duci la aeroport să-l aștepți pe... Ce îi spune dacă l-ai vedea? Ce să-i spun? Mă anunț când e și îi spun atunci. N-ai acum ceva în minte, nu? Nu ți-ai pregătit? Eu am foarte multe în minte, chiar dacă sunt mai blondin așa, dar... Da, sunt multe de spus, sunt multe de povestit și despre Survivor. Dacă vrei, vin odată în emisiune și îți povestim oricum, de Survivor. Oricum mai vii la noi și oricum... Foarte, foarte multe promitem, pentru că știi foarte bine că eu am o emisiune Bărbați vs. Femei pe care o prezint împreună cu Bianca Comănici. Poate în premieră îl vei aduce pe iubitul tău aici și vă veți duela un pic. Ce zici de asta? Uite, fac aici invitația meu, publică. Când va fi, când să fie. Când va fi, să fie. La a doua, la a treia, la a patra încercare. Nu sunt de acord, cu provocarea. Nu sunt de acord. În schimb, hai mă, Bia, te știam mai curajoasă. Nu am de ce. Poate iubitul ăsta meu nu vrea să apară. Poate vreau eu să-l țin ascuns, să nu-mi lea altele, să nu-l agaseze alte fete. Ți-e frică un pic? Da. Lasă că mai vorbim, mai tratăm și mai vedem. Să vină momentul ăla în primul și în primul rând. Uite, pe final aș vrea să te întreb ce proiecte muzicale mai pregătești pentru proiecte pentru muzicale. Fanii. Ce mai scoate Bia? Ce mai auzim noi de la Bia? Uite, o să vezi o am tot ascultat aia cu Sila și mea. Să știi melodia da, cu Sila și melodia cu Coco de la Călăraș. Coco, da. Sunt proiecte foarte frumoase. Spune dacă urmează ceva pe viitor. Urmează ceva.
ceva foarte fain de care abia aștept și eu și trebuie să duc la bun sfârșit. Pe 25 am programare la studio. E un băiat super talentat. E o colaborare. Care face ceva super, super. E vorba de o colaborare cu cineva? Nu zic nimic. Nu vrei să... Nu zic nimic. Nu pot să aud, să aflu nimic de la... Pornește Bia, aerul, că au început picanteriile. Unde e aerul? Bia, dacă nu vrei să ne mai spui nimic, oricum, te mai aștept aici. Promitem că vor mai fi ediții în care voi spune mult mai multe și eu voi reveni la întrebările pe care ți le-am spus. Din partea mea astăzi, eu n-ador să știi. Pentru că ai fost, ca de întotdeauna, o persoană extrem de sinceră, extrem de simpatică. Te mai așteptăm pe la noi. Mulțumesc mult și îți urez multă baftă în proiectele tale viitoare și să ne revedem, bineînțeles, cu bine. Și în momentul în care a scos piesa în care o să ai și iubit, promitem că la mine vii prima oară. La mine sau la Cornile, nu contează. Am bătut palma, da? Să le mulțumim și oamenilor pentru că ne-au urmărit și pentru că au fost alături de noi. Invităm să rămână și pe site-ul wowbiz.ro, acolo unde pot urmări toate live-urile și, bineînțeles, tot ce este nou, în special în presa mondenă. Eu am fost Alex Mihai și vă urez să aveți o seară cât mai plăcută. Pe curând!